Salut și bine am găsit la un nou episod. De asta ne vom juca Sonic.exe. Da. Uite. Asta a fost jocul. Wow. Oh, nu, abia a început. Și putem juca cu Tails, ok? Cu Knuckles și cu cap de ou. Așa că jucăm prima cu Tails. Nu uitați să apăsați un like. De ce Doamne, de ce mi se mișcă jocul ăsta în atât de puține frame-uri? Nu pot să înțeleg. Pot să dau și dash. Wow. Hello again. Salut. Cred că se mai bine. Am o viață, wow. Și ringul acum am 0. Atât. Eu când autiz, începe ceva. Oh, nu. Oh, nu. 35.000. Nu zici că e o muzică de la vioară, bă. Oh, nu. Ce s-a întâmplat aici? Mai trupul morte. Oh, nu. A venit lângă Sonic.exe. Some things never ceva. Haide în sic. Hai să ne jucăm astea cum să recunosc maestru acestui joc. Hai să mergem. Poate să ne dăm un taș mai mare. Și fugi. Fugi cum n-ai fugit pe apă. Fugi! Fugi cum n-ai fugit pe apă. Oh, nu, am ajuns la final, dar nu pot să ajung. Mergi! Am murit. Și ce s-a întâmplat? S-a băgat în mine? Oh, nu, ce face? Se cacă. Oh, nu. Oh, nu, l-a rupt în două. Și nu. Și nu, vreau să zic, nu fără nu cu cuțitul, cu mâinile. Pupii. Oh, acum putem juca cu Knuckles. Hai să începem. Knuckles. Oh, nu, și pe el a luat pe mine. Ia, you can run. Ia, Knuckles. No, hai să începem, ia. Putem merge. Oare ce e asta, bă? Că n-am mai jucat să merg de mult. Oh, nu. Oh, nu. Mus sau ceva. Bă. Nu mă mai pot mișca, what? Ce? De ce nu mă mai pot mișca? Ok, aparent a fost un bug și acum merge. Pentru că am restartat jocul. Și voi încerca acum să nu mai buguiesc. Ia, și ce se întâmplă? Pot să fac ca Knuckles. Ia. Pot. Apoi jocul meu preferat ăsta acum. Pot să dau și dash. Prea mișto. Ia. There is not escape.
Pentru că nu, că nu. Pentru că nu există o scăpare. Ia. Zburăm. Zburăm ca Superman. Ia. Oh, nu. Am căzut. Și nu mai putem sări. O să dau dash. S-a spawnat. Ia. Fani ceva. Ia. Ia, trebuie să-i dau pumni. Mori. Mori. Mor, că nu clină se lasă în ușor. Pot să-i dau dash? Pot să dau dash și mi-a dat degeaba. Oai, de câte ori să fac asta? Că ăsta nu joacă cititul, este putea să fii că vine în el. O, nu m-am împiedicat. M-am împiedicat de propriile mele picioare. Cum i-a scos capul? Oh, cu mâna din burtă, am înțeles. Noi și acum ne jucăm cu cap de ou. Ia. 3 puncte. Am luat un ring. Oh, 2 ringuri. Ca cap de ou, ce pot să fac? Pot să zbor? Nu. Ați văzut asta? E prea funny. Ok? Next. Oh, maga, ce s-a întâmplat cu gura lui? Ia, dacă merg înapoi, ce se întâmplă? Nimic. Dacă îmi face să-mi bat piciorul. Prea funny. Prea funny cu cap de ou. Ia. Poți să și sară. Sară de zici că zboară. Oh, nu. Sonic cu 2 capete. Așa că bă, mai rapid. Sar. 1 zgârieturi. 3 spupi 5000. Mult pe 2. Oh, nu. Ce-s ăia? Mă omoră. Mă zvălează. Mâinile. Wow. Nu mai pot sări. Oh, nu. Atât s-a putut cu cap de ou. Cu el doar am mers. Ia. Cu ceilalți măcar am făcut ceva, dar cu ăsta n-am făcut nimic. Ia. Și acum, ce se întâmplă? Îmi apar purici. Sumac. E ceva. Interesting. Very, very interesting. Să mă uit. Ia. It's fun to play with you. Măsă. Ceva. It's easy to answer. Cause I am the universe. I am the life for me, and I'm the life. And because shit, yeah. Purici. Como I am God. Oh, what the fuck? Stai că virusează telefonul, ce face? Lasă telefonul. Lasă-mi telefonul, face. Ce mi apare? I am God, așa scrie. Atât. Nu? Atât, nu mai pot face nimic. Tot am murit. Și ce s-a întâmplat?
Păi, cam atât a fost aventura. Oh, shit. Cam atât a fost aventura pentru azi. Sau nu? Ready to round 2? Game over. Da, runda a doua este game over. Așa este runda a doua. O, se mai întâmplă ceva. Oh, ce muzică, bă. Nu? Oh, și mai e. Oh, finally. Sunt Sonic. You had the chance to complete, now you're gone too far. Oh, nu. Ce s-a întâmplat? Can you hear them? They trying to tell you something. Da, urlă. Asta încearcă să spună. Oh, nu. Talse. Care arată și pictura aia, care nu știu cum se numește. Dar parcă e jocul pe Atari. Atât de las. Oh, playing with them was such fun, almost as fun as you. Să fie fun cu mine, bă, cum, frate? Au, ia-l pulici. No. Oh, cămucă. No. There was Carrie and Jake and Kyle and Alice and Pixel. So many more. Oh, hey, nici nu știu cine să ia. De ce are cămucă, bă? Are... E cusut. Ia, cap de ou. Nu pot să dau dash? Pare că n-am văzut ce scrie. Ia ce scrie. It's time your soul joined theirs. No? Ce se întâmplă? Oh, nu! Am fost cuprins de... Mă scot din joc. Bă, mă scot din joc. What? One more time. Bă, ești nebun? Mă scot din joc. Ok, cam atât a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă mai aveți episoade cu Sonic.exe, deși nu cred că o să mai găsesc jocuri, dar poate. Nu uitați să apăsați butonul de like, share, subscribe. Pa, pa!